Să vize românii, ba, pula în flash-ul lui. Sus. Duce în jos, acolo la tine la ușă. Bravo, mai unul, cred. Asta cred că vine pe sus, nu vine pe sus, ok, bun. Ce? De la mine. No problem, cum estas? Tu... Prea bun, mă, pula mea, lăsați-vă dracu de jocul ăsta cu asta. Sau amândoi, aparent. Nu-i problemă că îi spamez. Vrei să cum îi spamez? Uite. Stai, jos, crouch. Din spate. Ok, best player in the game. Ok. Tragi. Să nu sară pișatul, nu sară. De unde m-a știut, omul? Să-mi bat pula morții mătii și în familia ta. Că-mi bat pula morții mătii și în mama ta. Ba pula. Hai da flash-ul ăla la de sânge. Ba pula în grenadă lui. Să-mi bun pula morta și morții mătii. Fii atent, atât, da? Fii atent, 1, 2, 3 și cap. Era frumos. Ăsta a dat smoke în mine, nicio problemă. Ți-a zis, nu faci. Rezolvăm, îmi bat planier, Izoi, muie. Vezi că urcă sus. Să urce sus, că mă piși pe el. Și ratatatata, ba, pula, mă! Minus 51, să știi. Miciul tău. Bravo! Câștigăm, noi avem un punct în față, dacă nu-mi bat planier. Fii atent, flash, bam! Flash super, bă, flash mai bun ca la nu se vadă neamul de neamul tău. Fii atent, bam, elegant, cât de cât. A sărit. Să va pula măta! Cuțit. Spate. Ce-a praf a fost. Futu-ți morți! Bun, fii atent, îmi bat pula. Aici avem schemele noastre. Schemă, i-a dat flash, m-a pișat pe el, bam, i-a dat grenadă, m-a pișat pe X2, bam, cuțit elegant, bam, nicio problemă, bam, ok. Du-te, plantează în pula mea că ai tu bomba. Nu e. A venit pe sus. Iese la mine jos, piși pe el, că îl țin. Ba, pula mine, cam. Te rog, fii șmecher. Piși pe el. Matili. N-am Matili. După cobor jos, elegant, nu-i nimeni. Fac schema pulii, îs împidă, nenorocit. Bravo, m-a pișat pe el, i-am luat în 4-1, am spike lag. Amice! De ce ne-ai zis că aveai 4-1? Că fugeam. Ok. Îi dau flash la geam. Pa nu, îi dau la geam. Nu-i dau. Am dat cu jambițe ce sunt. Nu-i acolo, știam. Dau acum la ușă. Tot acolo. Când a avut timpul să se întoarcă, să vină pe în spate. Când a avut timpul să se întoarcă. Când a avut timp să se întoarcă, să facă De ce mi-ai zis că e în spate? De ce ai zis că e pe Ia ălea. Fă-ți talentul. Mă piși pe el. Nu te duc, dau flash. Îți doi, da, erau doi. Nu, ba, pula mea ta!